Salutare tuturor, un final de săptămână destul de dificil în piețele financiare, multă volatilitate și în zona bursieră, dar mai ales în zona de criptomonede, Bitcoin pierzând un suport important la $98.000 și acum toată lumea se întreabă dacă a început bear market-ul pentru zona de cripto și Bitcoin sau cumva avem o oportunitate de cumpărare pentru Bitcoin sub zona de 98 sau chiar 95.000 unde se tranzacționează în momentul de față. Am discutat și despre piața bursieră și despre ce se va întâmpla săptămâna viitoare. Cum vă ziceam, multă volatilitate, dar săptămâna viitoare vom avea și mai multă, deoarece luni se deschide Guvernul Statelor Unite și desigur vom asista la mișcări destul de impresionante pentru piețele financiare. Nu numai asta, marți e posibil să avem ceva lichiditate venită în piețe. Analiștii ne spun undeva între 10 și 20 de miliarde ar putea ajunge în piețele financiare la nivel de lichiditate, pentru că până acum am avut Guvernul Statelor Unite închis și asta a dus ca lichiditatea să fie destul de scăzută. Asta a dus și la această corecție pe care o vedem în momentul de față pe criptomonede, desigur printre altele. În cripto sunt mai multe lucruri care au dus în momentul ăsta ca această piață să nu performeze față de piața bursieră, care chiar dacă a avut volatilitate sus-jos în această săptămână, indicele S&P 500 a închis destul de bine vineri, spre deosebire de Bitcoin care se străduiește pe la zona de 95.000 în momentul de față, iar Ethereum undeva pe la 3.000. Oportunitate sau lucrurile vor continua să scadă de aici o perioadă mai lungă? Vom discuta imediat și tot ce se întâmplă săptămâna viitoare, deoarece miercuri mai avem un moment important, avem notițele Fed, vom vedea ce se întâmplă dacă se taie sau nu dobânda la următoarea ședință de pe 10 decembrie, ce s-a discutat la ședința precedentă. Și vom mai avea și raportările pe Nvidia, o companie de 4,6 trilioane de dolari care raportează aceste venituri. Dacă ele sunt bune, probabil piețele vor urca. Dacă aceste venituri sunt slabe, sub așteptări, piețele vor avea o corecție. Vom discuta despre toate astea și multe altele, printre care date economice care vin peste noi săptămâna viitoare, de la date economice din piața muncii, la inflație și multe lucruri pe care le vom vedea săptămâna viitoare, deoarece în sfârșit se deschide guvernul. E și bine, e și rău. Dar hai să discutăm despre toate astea. Rămâneți aici până la final. Lăsați-mi și opiniile voastre în comentarii la final. De ce piața de criptomonede este atât de slabă spre deosebire de celelalte piețe? Cumva trendul ăsta o să continue sau vom avea în final și un raliu pentru zona de criptomonede după ce lucrurile se vor așeza și poate Donald Trump nu va mai avea această atitudine de a pune tarife, a scoate tarife. Vom discuta și despre el, deoarece s-a răzgândit la anumite tarife pe care le-a pus în trecut. Poate macro e de vină, poate ceva din zona de criptomonede este de vină pentru această neperformanță. O să ne uităm la Tom Lee pe Twitter, care Tom Lee acumulează foarte multe TH în momentul ăsta și el are o teorie importantă despre un market maker mare că are probleme financiare în momentul ăsta și de asta vedem această problemă mare de lichiditate. Nu este neapărat macro, ci ține mai mult de zona de criptomonede și de asta avem multă lichiditate pe margine, avem mult USDT, mult USDC, adică stablecoin pe margine, care așteaptă să intre, dar pare că nu are momentan un moment prielnic pentru a face această mutare. Vom discuta despre toate astea, rămâneți aici, apăsați butonul de like și lăsați-mi opinia voastră în comentarii la final. Hai să începem să vedem aici, deoarece multe lucruri importante. Vă ziceam de ETH, putem să-l vedem aici pe Tom Lee de la Fundstrat, care compania lui în momentul ăsta acumulează foarte mult ETH. Are aproximativ 13,7 miliarde în ETH. El a spus că Ethereum se va tranzacționa într-o zi peste 10.000, peste 15.000, chiar zicea anul ăsta că am putea vedea aceste valori pentru ETH, de Bitcoin ne zicea la 150.000, pare că nu se va întâmpla, iar cripto are un final de trimestru 4 printre cele mai slabe pe care le-am văzut probabil vreodată pentru zona de criptomonede, dar asta se duce și în zona de acțiuni, deoarece nici zona de acțiuni nu performează foarte puternic în acest trimestru 4. Și el ne spune aici, putem să vedem, this is the equivalent of QT for crypto if true, adică asta ar fi echivalentul la quantitative tightening, adică scoaterea lichidității din piață pentru cripto. Și el se referă aici că e posibil ca un market maker mare să ne facă aceste probleme în momentul ăsta, plecând de la data aia, 10 octombrie 2025, unde am văzut acele lichidări pe zona de criptomonede și multe dintre ele au scăzut 98% doar în câteva minute.
Cel mai probabil ne spune el că acolo s-a întâmplat ceva. Asta vă ziceam și eu în momentul ăla pe live și e posibil să vedem asta un pic mai târziu și ăsta ar putea să fie valul ăla în care acest market maker vinde foarte mult pentru a-și acoperi acele gauri din balanță, după cum ne spune aici Tom Lee de la FundStrat. E o chestie interesantă, vom vedea și săptămâna viitoare dacă vin ceva știri pe această temă, dar e o probabilitate destul de bună ca un market maker mare, mulți ar zice că ar fi intermite, nu cred, e posibil să fie ceva mai mic, dar acel market maker să pună presiune de vânzare pe spot, da? Deci asta ar putea să fie una dintre lucrurile printre care cripto nu performează în momentul de față. Hai să mergem mai departe aici să vedem. Bitcoin scade sub 96.000 și putem să vedem aici la cât se tranzacționează. Momentan este la 94.000 și corecția continuă aici pe cripto. Imediat o să ajungem și la grafice. Piața începe să formeze un pattern interesant. BTC face un lower low în timp ce ETH menține un higher low. Asta se numește divergență bullish de putere relativă. Ce înseamnă asta? În practică, când BTC se duce mai jos, dar ETH își păstrează structura, de obicei piața îmi transmite ETH mai puternic decât BTC. Probabilitate mai mare de relief rally condus de ETH, posibil început de rotație din BTC în ETH și apoi în majors. Totuși, atenție! Nu garantează un bottom pentru piață, după cum vedem, nu pare în momentul de față că a garantat acel bottom. BTC poate încă să mai scadă chiar dacă Ethereum rămâne mai puternic. Exemple din trecut, vara lui 2021, BTC a retestat și a spart ușor low-urile. Din mai, ETH a făcut un higher low, rezultatul raliu puternic iulie-noiembrie pentru ETH. Vom vedea dacă ETH poate să țină zona de 3000 și ne vom uita imediat de acest zona, e foarte important. Mini-corecțiile din 2017 și divergența din 2019-2020, în toate cazurile ETH puternic, probabilitate mai mare de rotație. Cel mai important, confirmarea aici, ne zic cei de la cripto aici, acest tip de setup devine relevant doar dacă ETH reușește să mențină acest higher low până la finalul săptămânii, adică acum. Nu știm, momentan pare că nu l-ar menține, dar imediat discutăm. Dacă structura rezistă, semnalul devine mult mai solid. Dacă cedează, patternul se invalidează. Tu ce crezi aici? Vom vedea Ethereum că va ține mai bine decât Bitcoin în continuare sau săptămâna viitoare vom vedea și Ethereum sub 3000 până la 2600-2500? Lasă-mi în comentarii, imediat vă zic și opinia mea. Acum, Ethereum mi se pare în continuare un play destul de solid pentru viitor și asta vine zona de oportunitate. Chiar dacă zicem piața corectează, mulți ar zice ok, piața corectează, dar poate în sfârșit putem avea și noi să cumpărăm mai mult ETH. Este normal, dacă ai capital mic, ai vrea ETH să stea o perioadă mai lungă în lateral ca să poți să acumulezi din ce în ce mai mult. Și uite, la nivel de știri trebuie să te întrebi, ok, prețul scade, dar totuși la nivel fundamental Ethereum rămâne solid, rămâne. Putem să vedem aici că Ethereum este retras de pe exchange-uri într-un ritm fără precedent. Pentru prima dată în istorie există mai puțin ETH pe exchange-uri decât BTC, iar ritmul la care ETH este retras de pe platforme centralizate îl depășește semnificativ pe cel de la Bitcoin. Vedem aici. Graficul spune tot procentul de ETH și aflat pe exchange-uri s-a prăbușit de la 28% în 2020 la sub 12% în 2025. Pentru cei noi, ce înseamnă asta? Înseamnă în mare parte că aceste companii, gen FundStrat, că ne-am uitat mai devreme la Tom Lee, acumulează foarte mult ETH și în mare parte pe spot și pe OTC, adică nu impactează prețul, da? Dacă îl ia OTC, adică over the counter, și îl retrage de pe aceste exchange-uri și îl pune în treasury, da? Îl pune pe balanța companiei sau în zona de treasury și atunci nu mai ai destul de multe monede pe aceste exchange-uri. Asta se numește supply shock, adică la un moment dat când vei veni cu mai multă lichiditate pentru zona de ETH, prețul ar putea crește mult mai repede având în vedere faptul că nu o să ai seller, adică nu o să ai cine să-ți vândă la momentul respectiv. Nu pare că suntem acolo acum, dar în viitor dacă realitatea se va întoarce, dacă Jerome Powell va opri acest QT pe 1 decembrie, dacă vom vedea lucruri mai importante venite și pentru zona de criptomonede, atunci e foarte probabil lucrurile să evolueze mai bine și urcările să fie foarte agresive foarte rapid. Da? Deci asta mi se pare în continuare un punct bun aici pentru ETH. Și bun, hai să mergem mai departe. Intermuten, deci corelația între Bitcoin și piețele tradiționale rămâne ridicată, adică 0,8%, însă BTC reacționează puternic doar atunci când bursele intră în corecție, nu atunci când cresc. Exact aici apare asimetria. Bitcoin răspunde mult mai agresiv la scăderile Nasdaq, dar reacționează mult mai slab la creșteri, iar această performanță negativă a revenit la nivelurile din finalul anului 2022, adică niveluri de bear market. Putem să vedem aici
faptul că avem cripto care merge în jos pe această linie și avem aici Nasdaq-ul care se ține destul de bine, adică piața bursieră care în continuare se ține destul de bine și această distanță dintre cele două e cam cea mai mare din istorie în momentul de față. De obicei, când vezi perioade de genul ăsta, ai și o redresare, se numește un catch-up rally, adică îți prinde din urmă Bitcoin piețele tradiționale. E foarte posibil să se întâmple și asta după ce vom găsi un bottom. E o probabilitate bună să-l vedem poate săptămâna asta, eu ziceam până în 15, astăzi suntem în 16, vom vedea dacă astăzi putem să-l marcăm, ar fi extraordinar. Bun, piața este complet divizată, mergem și la zona de macro un pic privind următoarea mișcare Fed. Va tăia dobânzile în decembrie sau va sta pe loc? Depinde pe cine întrebi. CME Futures ne spune aici că probabilitatea e un pic sub 50%, dar Kalshi, care este piață de predicție, Kalshi aici, pare nu sunt de acord. Încă e evaluată aproape la 59% și putem să o vedem aici. Asta a fost și un factor pentru care piețele au avut o volatilitate destul de mare săptămâna asta, pentru că mulți care au vorbit de la Fed spuneau că nu știm dacă se va tăia dobânda, vom vedea datele financiare, vom vedea ce se întâmplă la datele economice și la macro și se va decide atunci dacă inflația este stabilă, atunci se va tăia, dacă inflația este în urcare, atunci probabil nu se va tăia și această conversație cumva a dus ca probabilitatea să scadă un pic, deoarece a fost o conversație negativă și asta a avut un impact și pentru piețele bursiere, dar mai ales pentru zona de cripto. Mergem mai departe aici și pentru piața bursieră. S&P se îndreaptă spre cel mai slab noiembrie din 2008, adică de la criza financiară. Datele istorice arată că luna noiembrie este în mod normal una dintre cele mai bune pentru S&P 500 cu un randament mediu de 2,98%. Dar în 2025 indicele este pe cale să înregistreze cea mai proastă performanță în ultimii 17 ani. O altă cauză pentru care și cripto nu prea performează, similar cu perioada crizei financiare din 2008. Putem să vedem aici performanța pe care o vedem în momentul de față de average de 2,98%, acum este la minus 1,47, adică destul de slab. Mergem mai departe aici. Michael Burry trage cortina peste Sean Asset Management, finalul unei ere pe Wall Street. Asta mi se pare destul de bearish. Îl știți pe Michael Burry deoarece a pus acel short masiv pe piața de real estate din Statele Unite în 2007 și a avut dreptate în 2008 și a făcut multe miliarde de dolari. Totuși de atunci n-a mai avut dreptate. În 2023 a shortat piața bursieră, în 2025 a shortat piața bursieră și lucrurile au mers mai sus și n-au mers în favoarea lui și pare că acum închide. Acum, el închide acest fond pentru că el tot crede că are dreptate cu shortul pe care vrea să-l facă pe piața bursieră și pe AI, pe zona de inteligență artificială, dar el spune că investitorii nu mai au răbdare în epoca asta, având în vedere că toate urcă, nu mai au răbdare ca el să aibă dreptate în 2 ani sau în 3 ani de zile. Și azi că mai bine închide lucrurile, dă bani înapoi investitorilor și o ia pe cont propriu. Din nou, clar că probabil Michael Burry va pregăti ceva în viitor, dar asta mi s-a părut destul de bearish, deoarece și piața cumva zicea ok, Burry este bearish, mergem mai sus, da? Bun, mergem mai departe. Banca Națională a Cehiei lansează un portofoliu pilot de active digitale în valoare de $1.000.000 care include Bitcoin, un stablecoin denominat în USD și un depozit tokenizat. Mi se pare din nou foarte bullish pentru cripto și din nou am avut foarte multe știri bullish pentru cripto și bune, de la reglementare, de la Donald Trump care este președintele cripto, de la exchange-urile care vin într-o reglementare. Totul pare că s-a așezat, totuși piața scade în momentul de față și acum desigur mergem la teoriile de conspirație că ar putea să fie vorba de cripto, cum ziceam mai devreme, zona de manipulare venită din zona de market making sau venită din zona exchange-urilor sau venită din total alte zone, ca faptul că acești OGs, cei care au investit prima dată în Bitcoin, acum vând într-un număr foarte mare și este adevărat, vând destul de mult și destul de avansat, similar cum au vândut și în trecut totuși la finalul unui ciclu de 4 ani. Bun, putem să vedem aici încoștire bullish. Și ce am de săptămâna viitoare? Deci luni avem redeschiderea completă a guvernului SUA după cel mai lung shutdown din istorie. Marți, posibile injecții de lichiditate din partea Fed, estimări 10-20 miliarde de USD aici. Din nou bine și asta mă încerc cu gândul că da, săptămâna viitoare probabil vom avea urcări. Miercuri, publicarea în prima parte a ei, adică luni, marți. Miercuri, publicarea FOMC Minutes și unul dintre cele mai importante evenimente ale săptămânii, rezultatele Nvidia. E posibil și aici lucrurile să arate bine, deoarece cred că Nvidia va lovi din nou, companie cu o capitalizare de 4,6 trilioane, iar joi avem datele de Manufacturing PMI, un indicator esențial pentru starea economiei reale. Vineri, raportul privind așteptările de inflație din SUA cu un impact direct asupra traiectoriilor dobânzilor. Și joi o să mai avem și non-farm payrolls, adică o să vedem câte locuri de muncă s-au mai adăugat în economia americană. Deci
Spre final de săptămână, din nou, probabil vom vedea volatilitate negativă aici. Deci, astea sunt lucrurile care se întâmplă în momentul de față. Vedem cum stă piața aici. Astăzi putem să vedem total market cap-ul. Intrați pe danielniță.ro. Acest dashboard este gratis. Avem total market cap-ul aici minus 2,55. Avem volumele pentru criptomonede pe ultimele 24 de ore în scădere. Asta poate să fie cât de cât bine, cu toate că nu interpretez așa, având în vedere că pe durata weekendului am avut o urcare, Ethereum peste 3250 și Bitcoin începuse să meargă la 97.000, totuși n-a ținut regiunea respectivă. Avem altcoin market cap-ul 2,65 corectiv, ar fi bine să închidă 900 de miliarde, ar fi bun. Dominanța BTC-ului urcă un pic după ce vineri am văzut ceva tentative de scădere. E foarte important cum vom deschide luni, marți, miercuri pentru zona de cripto. Duminică de obicei nu e mutarea reală. Am mai văzut și în trecut, când duminică piața urca, marți corecta. E posibil data asta să fie diferit. Dominanța ETH, aici vedem 2,15 pe corecție. Bitcoin 94.000 aproape în cap, Ethereum 3.050, încă pare că ține nivelul ăsta, chiar dacă Bitcoin e aici la zona de 94.000 și a făcut un nou minim. XRP-ul și el minus 3,99, dar nu atât de rău, la fel și BNB-ul stă binișor, Solana aici minus 5,3, Tronul stă decent, Dogecoin-ul minus 5%, Cardano Hyperliquid minus 2,4 și Zcash-ul aici plus 10%. Teoria cu Zcash pe partea de privacy. Mulți OGs pe Bitcoin vând în momentul de față să bage în Zcash și în Monero, ei zicând că aia e adevărată mișcare de cypherpunk și Bitcoin acum este mai mult al Wall Street-ului. Voi ce părere aveți despre asta? Zcash performează destul de bine, suntem în zona de frică extremă pentru criptomonede la 18, asta zic că va duce inevitabil la un bounce săptămâna viitoare. Pe zona de acțiuni n-am închis rău, indicele S&P 500 a fost pe minus 1 și ceva la sută, a închis neutru, Nasdaq-ul chiar a închis pe verde, stă binișor aici, dar așteptăm din nou volatilitate săptămâna viitoare. Avem și zona de cripto. Dacă dăm un click aici putem să vedem cum stă treaba. Asterul stă foarte bine, 1,19 în momentul de față, 5,37 pe urcare, trebuie să ne uităm pe asta. Mai stă bine și ZK5, care era pe verde destul de puternic, deci unele altcoin-uri pare că s-au trezit cât de cât. Avem și Starknet, adică un layer 2 similar cu ZK, care urcă. În rest n-avem, mai avem Dash aici, Sui corectează aici, vedem minus 7%, mai vedem Zcash-ul care cea mai devreme că urcă, Ethereum 3054 totuși ține acel low, spuneți-mi dacă credeți că ține mai bine decât Bitcoin în continuare, asta ar fi un punct foarte bun săptămâna viitoare să vezi o reacție foarte bună de la ETH de aici, Pengu minus 8%, vedem și pe el aici. Aveți și calendar economic, aveți și zona de acțiuni, le aveți pe toate pe danielniță.ro și toate linkurile în descriere le aveți, de la exchange-uri, la portofele reci, la tot ce aveți nevoie pentru acțiuni Toro, aveți tot. Aveți Bybit, aveți BingX, aveți XFI, aveți OKX, le aveți pe toate în descriere cu deal-uri foarte, foarte, foarte bune. Hai să mergem pe grafic aici, deoarece Bitcoin de-abia se mai ține, de-abia se mai ține aici, putem să vedem că stă în momentul de față sub zona de 55 EMA. Începe bear market-ul pe Bitcoin. Ei bine, știți foarte bine că dacă pică zona asta de aici de 55 EMA, media exponențială de 55 de săptămâni, șansele cresc. De ce? Te poți uita din trecut de aici, de vreodată când a ținut 55 EMA-ul, ai continuat bull market-ul, Aici, în momentul de față, arată foarte rău, dar să așteptăm un pic să vedem, chiar dacă avem închiderea asta, trebuie să așteptăm să vedem ce se întâmplă săptămâna viitoare. Dacă săptămâna viitoare nu avem măcar o încercare de bounce, atunci lucrurile pot să devină un pic mai negative. Cred totuși că bear market-ul pe Bitcoin se va schimba un pic. Acest 100 EMA pe care îl vedem aici, linia albastră, cumva dacă îl atinge pe ăsta poți să zici bear market și atunci poți să ai target aici, la zona de $55.000. Bitcoin oricum și-a făcut mutarea, ar fi foarte frumos ca Bitcoin să găsească un suport în regiunea asta și să lase mai mult altcoin-urile să urce din range-ul ăsta. Bear market încă nu și chiar dacă vine bear-ul, e foarte posibil să fie foarte diferit, având în vedere că până acum ai avut bull market pentru Bitcoin și câteva criptomonede alese, în rest ai avut bear market destul de agresiv pentru zona de altcoin. Ar fi foarte frumos ca Bitcoin să stea într-un lateral bear, mini bear sau cum vrei să zici, și zona de altcoin să performeze mai bine. Ok, deci momentan așteptăm să vedem închiderea, dar probabil va fi sub 99.000. S-a panicat lumea aici și după cum poți să vezi, se panichează în continuare. Eu zic că reacția nu este departe, având în vedere că RSI în momentul de față intră în zona de bear, adică sub zona de 41 istoric, asta reprezintă zona de bear. Totuși n-a închis încă sub regiunea asta de aici, vom vedea săptămâna viitoare dacă ăsta se redresează înapoi în zona de 44 și teoria mea e că da, se va întâmpla. Avem un suport bun pentru Bitcoin și la zona de 92-93 de mii. În momentul de față vedem
vedem Bitcoin sub 94, avem un suport bun și aici în zona asta, e foarte posibil în noaptea asta să vezi 92-93 pentru Bitcoin și bounce cu suport de aici. Bounce-ul ar putea veni ulterior spre zona de, nu știu, 99, 100, 102, are spațiu de manevră din regiunile astea de aici, dar vedeți că sell pressure e destul de mare, dar RSI e foarte, foarte aproape de o zonă de suport, iar dacă te uiți la weekly aici, la stochastic deja este într-o zonă în care sellerii e greu să împingă fără un bounce, adică ai nevoie de un bounce de aici. Deci la Bitcoin nu sunt stresat încă, cred că ulterior în 2026 se va tranzacționa mai sus, adică spre range-urile astea poate chiar all-time high și cred că aici ar putea să fie o oportunitate chiar și spre ciclurile trecute în care Bitcoin se tranzacționa mai jos, e posibil data asta să nu fie chiar atât de agresiv acest bear market. Dar din nou, țineți ochii pe $92.000. Avem dominanța aici care astăzi pare că are o urcare, vedem dacă o menține, dacă ne uităm pe daily, avem nivelul ăsta de 59,9, 58, probabil din nou va rejecta de aici, ulterior cred că altcoinele vor continua acest rally și vom vedea dominanța spre zona de 57, un punct important e 59 de aici. Odată ce Bitcoin își va găsi un suport, 92, 91, 93, vom vedea, e o probabilitate destul de bună să vezi și altcoinurile ca o reacție bună după. Ajungem la ETH care pare că nu ține zona respectivă, vedem la 3025 din păcate, face și ăsta un nou minim, îl vedem aici pe weekly și ETH vine la suport, e o probabilitate bună să-l vezi un pic sub 3000, adică să vezi spre regiunea asta de aici, 2928 ar fi un target bun, dar din nou foarte probabil săptămâna viitoare să înceapă cu o urcare, undeva luni, marți, miercuri probabil vom încerca din nou zonele superioare și nu suntem departe deloc aici pentru ETH și pentru un low, dacă te uiți la toți indicatorii, cam același lucru arată. Știu că nu este un moment plăcut pentru nimeni care, zicem, activează în zona de cripto, dar pentru cei care au răbdare și un plan, ar putea fi o oportunitate dacă te uiți și la zona de MACD care a venit în zona din 2021 iulie, ești destul de aproape aici, chiar dacă lucrurile arată atât de negativ de un bounce și cred că o să-l vedem săptămâna viitoare. Până unde? 3200, 3300, vom vedea. Destul de aproape aș zice aici și pentru ETH. ETH nu cred că a terminat ciclul, toate că e sub 200 moving average, e foarte probabilă reacumularea în range-ul ăsta. Desigur mai e și regiunea de 2876 și 2821, care istoric ți-a dat suport de aici din trecut, poți să vezi chiar din 2024, din aprilie. Aici probabil va pune un subsol și ulterior vom vedea cât de mare poate să fie bounce-ul de aici pentru ETH. ETH BTC corectează, îl vedem aproape și pe ăsta la un nivel de suport destul de bun, 0,03. Când Bitcoin se va potoli, probabil toată piața va avea un bounce destul de mare, iar Bitcoin nu e departe de zona respectivă. La nivel de altcoin-uri avem Asterul care se ține bine și ăsta este de urmărit. Nu poate să urce totuși, nu lasă piața momentan să urce, să țină suport la 1.16. Vedem că data asta este diferit. 1.26 din nou este un nivel de rezistență. Ulterior cred că se va tranzacționa în 1.4, 1.59 și e de analizat. Iar la nivel de alte criptomonede performante, astăzi putem să vedem ZK-ul care se ține bine, chiar era plus 10%, se ține cât de cât bine aici pe această urcare. A avut o urcare până în 0,87 și acum pare că menține cât de cât pump-ul ăsta. La fel și ăsta, când piața aici va reveni, vom vedea un pic mai sus. Bun, cam atât pentru acest video. Spuneți-mi și opinia voastră. Este bear market, nu este bear market? Pentru altcoin-uri oricum nu e niciun fel de diferență, doar ce este bear. Pentru Bitcoin e foarte probabil să vedem o zonă de mini bear. Din nou consider că 2026 vom vedea lucrurile mai sus. Din nou v-am zis și la ETH când era la 4900 că ar fi o șansă foarte bună să vindeți acolo o parte din ETH, chiar dacă eu nu o fac, deoarece vreau să țin ETH pe termen lung. La Bitcoin v-am zis că am vândut peste 100.000, 40% din poziție. Cu poziția aia cel mai probabil o să reintru în anumite poziții, printre care și ETH. Dacă îmi va da posibilitatea să o văd pe ETH sub regiunea de 2500, probabil voi adăuga. La Bitcoin trebuie să scadă măcar la 60.000 ca să mă gândesc să reau poziția respectivă pentru BTC. Okay? Iar la altcoin probabil voi mai adăuga, deoarece am teoria respectivă că e foarte probabil toată lumea acum să-și pună bani în Bitcoin și Bitcoin să fie boring o perioadă de timp, în timp ce unele altcoin-uri alese să performeze destul de bine. Spuneți-mi opinia voastră, mai rezistați, nu mai rezistați, e dificil, suntem aici împreună, rezistăm. Eu cred că săptămâna viitoare vom vedea un bounce. Vă aștept pe toți miercuri pe live, deoarece vom avea un live destul de
destul de mare și interesant. După redeschiderea guvernului vom vedea raportările financiare de la Nvidia și toate cele. Nu plecăm nicăieri, stăm aici pe ele, momente dificile, momente bune, mergem mai departe. Stay safu, much love!